6 din cei 9 consilieri care fac parte din echipa Maie Sandu și-au publicat averile. De pildă, Olesea Stamate, care o ajută pe Maia Sandu în domeniul justiției, declară o casă, un apartament și o mașină de lux care a costat peste 1 milion de lei. 2 apartamente și 10 conturi bancare, declară Liliana Nicolaescu-Onofrei, consiliera responsabilă de educație și cercetare. Cu ce alte bunuri se mai laudă consilierii, ne spune colega mea, Mihaela Dicuzar. Olesea Stamate, fosta ministră în guvernul Sandu, care este acum consilieră pe domeniul justiției în cadrul aparatului președinției, declară jumătate din cota parte a unei case de locuit, ce are 329 de metri pătrați, estimată la aproape 1,8 milioane de lei. Familia Stamate mai deține a treia parte dintr-un apartament de 70 de metri pătrați, achiziționat cu peste 400.000 de lei. Funcționarea mai indică 2 terenuri și un automobil de marca Porsche Macan, cumpărat cu peste 1 milion de lei. De asemenea, familia Stamate are deschis 2 conturi bancare în Republica Moldova, pe care păstrează aproape 190.000 de euro. Între timp, Olesea Stamate declară circa 280.000 de lei salariu pe care l-a obținut anul trecut de la Asociația pentru Guvernare Eficientă și Responsabilă, iar soțul său aproape 2,5 milioane de lei de la o companie privată. Pe site-ul ANI este disponibilă și declarația de avere a Alei Nemerenko, care va fi responsabilă de domeniul sănătate în cadrul președinției. Consiliera declară o mașină de marca Nissan Qashqai, ce a costat peste 280.000 de lei și 2 conturi bancare în Republica Moldova, pe care păstrează peste 250.000 de lei. De asemenea, Ala Nemerenko își declară salariul pe care l-a obținut de la Ministerul Sănătății în sumă de peste 100.000 de lei. A mai câștigat și 5,5 mii de dolari pentru funcția de consultant la Organizația Mondială a Sănătății. La fel, aceasta a obținut aproape pe 12.000 de euro și peste 3,5 mii de dolari pentru servicii de consultanță oferite pentru 2 firme, una germană și una franceză. Între timp, soțul său declară venit de circa 40.000 de roni, câștigați de la 3 companii private, dintre care una iar aparține, deși în declarația din 2019 acesta mai indica un apartament de 27 de metri pătrați, estimat la 50.000 de lei. În actuala declarație, acesta nu se mai regăsește. Liliana Nicolaescu-Onofrei, care este consilieră în domeniul educației și cercetării, indică 2 apartamente estimate în total la peste 890.000 de lei și un automobil de marca Honda Accord, ce a costat peste 8.000 de euro. De asemenea, soții dețin 10 conturi bancare pe care păstrează peste 17.000 de euro și peste 26.000 de lei. La fel, familia Nicolaescu-Onofrei deține acțiuni într-o companie. Iar Veceslav Negruța, consilierul președintei în domeniul economic, indică în declarația sa de avere un extravilan, o casă de locuit dobândită în 2010, estimată la circa 970.000 de lei și 2 mașini, un Volkswagen Tiguan, fabricat în 2007, ce a costat 177.000 de lei, și un Renault Laguna din 1997, estimat la 52.000 de lei. De asemenea, familia Negruța are deschise 7 conturi bancare, atât în Republica Moldova, cât și în afara țării, pe care păstrează peste 1.600 de euro și circa 19.000 de lei. La fel, Veceslav Negruța a câștigat peste 300.000 de lei de la mai multe companii, iar soția sa peste 280.000 de lei pentru asigurarea directoratului unei linii de credit. Sergiu Tofilat este cel ce o va consilia pe Maia Sandu în domeniul energetic. În declarația sa de avere, acesta a indicat o cotă parte dintr-o casă de locuit de peste 108 metri pătrați, pentru care ar fi plătit circa 640.000 de lei, dar și un automobil de marca Volvo, pe care l-a cumpărat cu 11.500 de euro. Tofilat mai deține 2 conturi bancare unde păstrează aproximativ 15.000 de lei. La fel, în 2018, acesta a luat un credit în sumă de 20.000 de lei, pe care urma să-l returneze în 2020, rata dobânzii fiind de 30%. Între timp, acesta mai indică venituri câștigate de la mai multe asociații. Este publică și declarația de avere a Elenei Druță, cea care este responsabilă de relația cu diaspora în cadrul președinției. Astfel, familia Druță indică 4 terenuri agricole, un extravilan, un apartament de 124 de metri pătrați, dobândit în 2016 și care este estimat la peste 1 milion de lei.
Soțidruța mai deține două automobile, un Volvo XC90, fabricat acum 2 ani și cumpărat în 2020 cu 36.000 de euro, dar și o Toyota Camry dobândită în anul 2012 cu 13.000 de euro. La fel, Elena Druță mai indică un cont bancar pe care familia păstrează 131.000 de lei. Consiliera a câștigat aproape 150.000 de lei de la Centrul de Politici și Reforme Structurale, iar soțul său aproape 26.000 de euro de la o companie privată. Din echipa de consilieri prezidențiali mai fac parte Angela Brașoveanu-Erizanu, consilieră în domeniul culturii, Cristina Gerasimov, consilier, care va oferi consultanță în legătură cu politica externă, și Sorina Ștefârță, consilieră pentru comunicare publică. Averile lor nu au fost făcute publice deocamdată. În ultimii ani, acestea nu au ocupat funcții publice, astfel încât să fi completate declarații de avere. Potrivit legislației, după emiterea decretelor, consilierii au la dispoziție o lună pentru a-și declara averile.